Salutare români, aici Robert și bine v-am găsit la un nou vlog. Cum era din titlu, astăzi mergem în liceu la Bana Dimitan. După foarte mult timp am schimbat și noi locația. Suntem aici alături de Cămilă, Alex câtea 14, Pichi și de Floci. O să aveți Instagramul ăsta 2, cât și al lui Pichi, cât și al meu, chiar acum pe ecran, iar acum haide să mergem în clădire. Ok, români, am ajuns aici când vedeți în liceu. Domnul cameraman, te rog frumos să le arăți clădirea asta. Și cealaltă mai e pe lângă. După cum vedeți, intrarea intri în voie, pleci în voie. Bun, iar acum tot ce ne-a mai rămas oameni buni e numai să intrăm în prima clădire să explorăm și de aici vedem, așa că haide să dăm drumul. Hai la. Uitați, verii mei, ce ar să ia aia. Câte like-uri faceți noi vlogul ăsta oare? 100.000? Hai, cred că. Hai, vedea că faci noi 50 de like-uri, că na, o locație nouă și e ură. Eu propun 50 de like-uri pentru următoarea vacație. Deja și în locația, dar nu vă văd. Ia uite un pic, ai zis tot. Cava-și gura voastră. De ce sunt mașini aici? Acolo, partea aia lăsăm mult mai de încolo. Hai să luăm prin față, că știu unde e intrarea. Dar pe geamul ăsta? Pe geamul e recomandat. Păi e soba, acolo. Da, frate. Forță! Am mai drămat floarea sobe. Oamenii fac, asta parte de oamenii care locuiesc pe aici. Calvin Klein, Clothing Klein, caza aici. Facem băi și noi 100.000 de like-uri. Facem? Ia să vedem. Și uitați. Da. Oh shit. Ce e aici? Da, i-am dat și cel mai profil. Cameraman, vină cu a, uite aici, o cartonă pisica pe scar. Da. Eu nu pun mâna cu așa ceva. Nici eu. Și ca... Cava-și gura voastră. Salut, am venit noi să filmăm oare ceva? Nu? Mersi. Avem? O brichetă aia. Oameni buni, cu mine puteți vedea, uitați un pic cum arată prima sală de clasă în care am ajuns. Uitați tabla sau ce a rămas din ea. Cam așa arată locul. Opa. Am venit noi să filmăm, are vreo problemă? O vedem? Am venit să filmăm și noi. Mulțumim! Bun, și cam așa arată la momentul actual clădirea. O să vă las la edit povestea clădirii, cum a fost un liceu în construcție prin anii 80, terminat fix înainte de Revoluție și nemai fiind pus în funcțiune din cauza faptului că nu mai era normele de standarde de la vremea aceea. Totuși, mai mult sper să lăsați voi aici un like la clipul ăsta, faceți noi 50-ul. Dar cum ne vedeți, clădirea nu e chiar cea mai stabilă la momentul actual. Am schimbat și în sfârșit cameramanul, se vede totul mai bine. Cameramanul vechi, care e în fața noastră acum, își punea viața în joc în loc de cameră. Și, na, sper să apreciați, oameni buni, ceea ce facem acum pentru voi. Nu uitați, la 50 de like-uri vom merge într-o locație nouă, fiindcă mai am încă câteva locații destul de faine. Mamă, ăsta că duce tabla asta pe ciocan. Și, na, haideți să continuăm acum. Dar acum vom merge în cealaltă clădire, cea de la început, din partea aceea. Da, totuși sper să apreciați, mai ales că vlogul ăsta să fie ceva mai calitativ, fiind filmat cu un GoPro în loc de telefon. Însă știu că microfonul nostru se aude tot mai cel mai bine, însă pe viitor o să investim și noi în tot ce mai trebuie. Pe acolo, băi. Da, că am văzut la Varlam când am fost aici. Totuși, oameni buni, dacă mai aveți alte locații în care aș vrea să mergem, aș apreciat să le lăsați în comentarii și vorbim aici în emisiune dată trupa și mergem, nu? Bun. Încă o clasă dărăpânată din ce bine se poate vedea. N-a rămas mai nimica. Opa. Dă-te un pic, domnule fost cameraman. Văd că pe lângă încă sunt blocuri de locuință. Vitan 2024, corect? Aproape de 2025. O clădire dărăpânată care încă se află în patrimoniul cartierului. Opa. În cazul în care vă mai schimb camerele brusc și unghiurile se mai au de pe fundal, banii îmi pare rău, încă nu avem un microfon de Doamne ajută. Hai, da. Grijă pe unde călcați. Mergem mai întâi la alea mici? Alea mici mai bune. Da, la alea mici și după aia mergem în astea mari.
E clar că oamenii locuiesc aici, cum bine puteți vedea. Sunt sârme aici, cel mai probabil aici se usucă hainele. Și acolo să vrea să fie WC-urile. Salut, am venit noi să filmăm, are vreo problemă? Am venit noi să filmăm, are vreo problemă? Ok, mulțumim! Stai că mergem tot dacă e, nu ne despărțim. Opa! Mersi, Floro! Intrăm la băi? Ai rost? Hai să... Bă, nu prea am avea ce să vedem că doar niște băi. Opa! Mamă! Clădirea cealaltă era un pic mai ok construit. Dă tu, Raule, că nu mai am brichetă. Cam așa arată la momentul actual una din intrări. Și ghici. Și na. Totuși sper că voi pe GoPro vedeți asta foarte bine, având că m-am mutat pe ecran și luminează ceva mai bine față de ochiul nostru uman. Așa că haideți să mergem în continuare încolo și să vedem ce putem găsi. Opa! Mamă, aici sunt holuri. Aici cel mai probabil fie erau clase, fie ateliere de practică, din ce știu. Cât de curând va trebui să schimbăm și bateria, că am ajuns deja la 60. Nimic, ce vedeți, destul de plin de gunoi și toate cele, însă, na, se mai întâmplă. Da, frate. Aici cred că a fost sală de festivități, că sunt picioarele scenei și alocuri unde stau, unde în mod normal trebuia să stea oameni. Opa! Însă totuși, oamenii în clădirea asta față de cealaltă e un pic mai stabilă, după părerea mea. Tu ce zici, mă, asta e un pic mai stabilă? Că... Aici cel mai probabil se-au strâns oamenii ca să-și facă o șobă pentru la iarnă. Uite, scaune, cărămizi, perne, cam tot s-a putut găsi și au putut să ia și ei ca să își facă cât de cât aici un loc mai de Doamne ajută. Ia uitați-l pe Alex lângă iubita lui. Și... Bun. Nu, acum o să mă întorc camera ca să mă... Hai pe acolo. Acolo e și acolo camera. Hai, da să merg. Pe aici, apă bună, ca să luăm un pic de puțin pe curte aici. Și am ieșit fix pe hol, înapoi. Opa. Mamă. Să mă 15 aici. Nu, că mă descurc. Opa. Totuși, v-am zis, oameni, mă sper să apreciați ce facem noi aici. Ulu. Nu știu, ăia stau de vorbă acolo. Tot noi am ajuns să explorăm. Locul pare destul de liniștit dacă mă întreb pe mine. Oamenii chiar sunt liniștiți aici. Oamenii, mare parte, cei care stau aici au strâns cam tot ce au putut și ei să folosească. Cum bine vezi, sunt haine și multe alte chestii. Na, cred că asta e 15 ore, cum adică să sper să apreciați ceea ce facem, nu, Alexe? Da. Noi acum ne briscăm într-un fel. Noi acum v-am promis că eu acum n-am și consecințe. Exact. Chiar că noi acum ne riscăm să nu călcăm într-un cui sau alte chestii. Aolo, ia uite, a venit și locatara. Hai să mergem să vedem ce mai e pe aici. Dați banii pentru chirie. Bun. Opa, încă un etaj. Hai să chemăm și pe restul mai întâi. Hai, da, bă, că mai e un etaj. Opa. Cum? Mamă, scările de lemn. Vorba lui Alecu, hai să ne riscăm aici. Și aia, însă chiar că e o experiență bună. Și mai la 50 de like-uri vom merge într-o locație nouă, fiindcă mai am câteva locații noi destul de mișto, cum ar fi niște conacuri și nu numai, așa că stați geamă pe canal și o să le vedeți. Și în cazul care mi-am michid ochii, îmi bate soare direct în ochi. Mai vreți voi să descoperim alte locații, lăsați-ne în secțiunea de comentarii și nu uitați la 50, hai 40, că este și scris videoclipul, dar ne-am revașat, 40 de like-uri și următoarea locație. Ia uitați aici plărți de bază de la diferite chestii. Florio, ai nevoie pentru un mouse? Nu să le folosesc. Deci cum am zis, 40 de like-uri următoarea locație, ca să nu mai fie 50. Exact. Am de 45. E între. No, 40. Oamenii oricum o să dea like și alea, fiindcă o să le placă ce să o vadă aici. De The Last of Us. de fabrică. Nu Outlast. Opa. Hai încet cu metri. Aolu. Hai, Opa. Mă mă de sus alte, hai să mă călcăm totuși. de ce?
Deși nu avem altă alternativă. No, sper că s-a auzit bine cam tot vlogul, am bărit să n-am nici momentan folosim microfonul intern al camerei. Hai da, te filmezi, fratele meu. Și omoră 5 pingi. No, sincer fiu, aici a căzut cel mai mult scările, alea, tot ce ar mai rămas mai stabil. Aici zone de iarnă pe care cel mai probabil le folosesc oamenii. Și alte chestii de genul. Aici prezintă niște băi. Da, acolo clar sunt băi. Ce vrei, frate, oamenii se descurcă și ei cum pot. Ce este, poate la un moment dat s-ar gândi și primăria să facă un bine pentru cei de aici, să le ofere și lor măcar un ajutor, știi ce zic? Nu prea ai. Hai că intrăm amândoi. Hai direct, amândoi. Nu. Nu grabă. Opa. Avem aici un peisaj. Ia uitați, Cu peisaj. vedere la copac și cu vedere la poezie. Și încolo pare a fi ceva, de acolo pare a fi locuibil. Opa. Aici cam dă să cadă, e tavan de lemn. Încet, Alexi. Opa. I-am noroc cu camera că are mai multă lumină pe interior. Și pot să văd. De aici nu mai prea avem ce, stai să le arăt la oameni. Uitați cam de ce, tot e cam picat aici. Dați voi acolo un like pentru Alex și un fanul lui pe Insta, alex.ta14. Fiindcă el a fost cel care a venit cel mai mult cu noi din ce bine vedeți, restul au stat la povești. Opa! Am întâlnit și oameni care locuiesc aici și oamenii poartă treabă și alea, cât timp le explici de ce ai venit și nu-i deranjezi, nu-și face nimeni mai nimica. Da, vere, aia e treaba. Deci, stai așa că mă duc direct la Ceanca să le arăt. Lasă-mă să mergem toți și alea, nu ne despărțim. No, ia uitați-vă un pic ce bloc mișto e încolo și ce e fix lângă el. Aici cred că a fost grădiniță mai degrabă decât școala, dacă ăsta ce mă întreb pe mine. Aveți grijă, bă. Mai ales tu, Pichi. Opa. Aici clar a ars. Aici a fost Romeo și Julieta. Ia, ce atenți. Cam așa se vede de la a treia clădire. Romeo! Din păcate nu-i Romeo. Romeo! Bora pentru Romeo. No, hai, sper să vă placă ceea ce facem aici. Și, na, hai să vedem ce mai putem vedea. Eu uite și pe Da, și pe acolo e, dar nu mai... Hai, adică, parcă de urcat nu m-a surcat în podul ăsta. Așa-l dracu, a căzut tot ce era. Ce are? Opa. Ce faci, frate? Eu. Știu, alea scări spre pod. Uitați WC-urile, astea fac pariu că au fost WC-uri aici. Opa. Mai nimic. Aici un pat matrimonial. Da. Aici se iubea Romeo cu Julieta. Opa. Aici își făceau oamenii nevoile personale. Aici era o tezgea. Elena zice că aici era magazin cândva. Salut, frate. Salut. Hai. Da, nu mai prea avem aici la etajul ăsta. O cameră goală, ca cărei tavan stă să cadă. Opa. Știu că o simt eu. Opa. De-aia fac pași încet. Calc în ce, nu calc tare pe ei. Eu te vezi la KFC. Ia uitați match pachet. Bă, uite mai aici, asta e Crăciun, a venit Crăciunul, bă. Oh, Crăciun fericit tuturor. Merry Christmas, motherfucker. Merry Christmas. Cât de curând când ajunge bateria asta la 10% va trebui să oprim și noi un pic filmarea, să schimbăm bateria, nu camera. Iar aici mai nimic, nu? Buena galava. No, oameni buni, poftă bună tuturor celor care mâncați și vă uitați la clip. Felicitări, poftă bună la toată lumea. Poftă bună. Că fac pariu că jumătate din voi care vă uitați la clipul ăsta cel puțin Și eu mereu mă uit o să mâncați. la videoclipul Robert. Copiii, spune-ne și voi poftă bună la cei care mănâncă că se uită la vlog. Mai bine mâncați. Hai sus, hai sus. Hai să nu mergem sus, fiindcă Alexei, uite-te un pic ce e deasupra ta. Da, ce are, frate? Așeză și eu, dar No, hai da să coborăm acum. Pe bune!
Și cam asta a fost căderea, oameni buni. Cam asta a fost tot. Hai să vină și ăștia doi. Haideți, mă, prințesă. Hai facem outro, bă. Oameni buni, cam asta a fost și vlogul nostru de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați 40 de like-uri și vom merge într-o locație nouă. Eu am fost Robert Artur de Gașca Cangrenă, iar noi ne auzim data aviatoare. Ciao!